Salut! Astăzi vreau să discutăm despre un subiect foarte important pentru sănătatea copiilor voștri și anume cariile dinților de lapte. Să știți că majoritatea părinților cred că dacă dinții sunt temporari, aceștia nu trebuie tratați, dar de fapt acest lucru este un mit. Ei trebuie tratați la fel ca și dinții permanenți. Să știți că dinții temporari au un rol esențial nu doar în masticație, ci și în dezvoltarea vorbirii, în dezvoltarea oaselor și păstrează spațiul acolo pentru dinții permanenți care urmează să-i rupă. Să știți că dinții temporari sunt mult mai sensibili pentru că smalțul lor este mult mai subțire și orice afecțiune care apare evoluează mult mai repede pe suprafața lor. Dacă ai observat pete maronii sau negre pe dinții copilului tău sau dacă se plânge de durere și sensibilitate atunci când mănâncă ceva rece sau cald, sau dacă simți că are respirația urât-mirositoare dimineața sau seara, înainte de culcare, haide cu el la un control. Noi aici la Aesthetic Kids punem accent atât pe prevenție cât și pe tratarea problemelor cât mai precoce, astfel încât tratăm orice problemă a micilor pacienți într-un mediu prietenos și cât mai minim invaziv.